Când investești într-un tânăr, să-l faci profesor, inginer, economist, medic, nu-ți poți permite să-i dai asemenea semnale publice. Statul trebuie să-și recupereze banii pentru investiția făcută în învățământ. Cum și recuperează? Mergând acel om, acel profesor, acel medic, acel economist, acel inginer, să desfășoare o activitate din care statul câștigă taxe și impozite, că la fiecare salariu statul ia taxe și impozite și în felul acesta merge mai departe și reinvestește. Tu dacă dai semnalul că acești oameni să nu lucreze în ce tu i-ai instruit, în ce tu i-ai investit, ca ei să se pregătească. Și mai ales și spui, plecați în străinătate. Asta înseamnă export de forță de muncă. Înseamnă că Traian Băsescu deschide geamul casei de la Cotroceni și aruncă banii pe fereastră. Banii statului pe care i-a investit ca să pregătească tinerii. Am ajuns într-o situație aberantă. Șeful statului își distruge propria țară. Mai grav distruge elitele. Are o boală, da. Am văzut în ultima vreme, pe elite. Oricum, elitele au făcut în lume revoluțiile. Cum elitele reprezintă nimbul oricărui neam. Este clar că președintele greșește. I-am spus de atâtea ori, domnule, schimbă-ți consilierii. Înseamnă că cineva te sfătuiește prost. 16 sau 18 ore intră în norma fiecărui cadru dat din Uniunea Europeană. Acum ce să facem noi? Să luăm noi mai multe ore? Să predăm mai mult decât alții? Concediu este la fel, domnișoară. Toți avem aceleași zile de concediu. Trist pentru România este că nu e un președinte bun. Că nu e un om care să înțeleagă necesitățile reale ale țării. Că a fost un foarte bun actor politic, că a păcălit românii, că a câștigat alegerile, nu ne încălzește cu nimic. Dar că ne face rău, într-adevăr, ne creează o mare problemă ca stat. Traian Băsescu este legat ombilical de PDL, nu va renunța niciodată, sângele apă nu se face.